19 mai 1845. Portul Green Heights, Anglia. Mii de oameni s-au adunat pe mal, fluturând batiste, aplaudând. Două nave impunătoare, HMS Erebus și HMS Terror, ridică ancora, cu tunuri la bord, cu provizii pentru 3 ani întregi, cu 129 de oameni la bord, cea mai bine echipată expediție polară din istoria marinei britanice. Comandantul, Sir John Franklin, un veteran de 59 de ani al exploratorilor polari, salută mulțimea. Misiunea: să descopere ultima bucată nedescoperită a pasajului de nord-vest, ruta legendară prin Arctica canadiană dintre Atlantic și Pacific. Nimeni de pe mal nu știa că se uită, pentru ultima oară, la acești oameni. Peste 3 ani nu va mai rămâne niciunul în viață. Bine ai venit pe Codexul pierdut. Sfârșitul lui iulie 1845. În largul golfului Baffin, 2 nave baleniere, Prince of Wales și Enterprise, întâlnesc întâmplător Erebus și Terror ancorate, așteptând vremea potrivită să traverseze spre strâmtoarea Lancaster. Marinarii de pe baleniere au vorbit cu echipajul lui Franklin. Au văzut oamenii sănătoși, veseli, încrezători. Poate au schimbat câteva cuvinte, poate au primit scrisori de trimis acasă, poate au râs împreună la o glumă spusă peste apă. Apoi navele lui Franklin au ridicat pânzele și au dispărut spre vest, în gheața Arcticii. Niciun european nu avea să-i mai vadă vreodată în viață. Prima iarnă, 1845-1846, echipajul o petrece pe insula Beach, un petic de piatră înghețată, aproape complet lipsit de vegetație. 3 oameni mor acolo: John Torrington, John Hartnell, William Brain. Camarazii lor le sapă morminte adânci în permafrost, le construiesc sicrie de lemn, le pun table funerare cu nume, vârstă, data morții. Apoi echipajul continuă drumul, lăsând în urmă 3 cruci singuratice, pe o insulă pe care aveau să o uite toată lumea, pentru mai bine de un secol. În 1984, antropologul forensic Owen Beatty ajunge pe insula Beach cu echipă și cu permisiuni oficiale și decide să exhumeze unul dintre morminte. John Torrington, cel mai tânăr dintre cei 3, mort la doar 20 de ani. Ce găsește, la aproape 2 metri sub gheața permanentă, îi taie respirația întregii echipe. Permafrostul conservase corpul aproape perfect, timp de 138 de ani. Pielea încă intactă, trăsăturile feței perfect vizibile. Ochii lui Torrington, ușor deschiși, priveau exact spre cei care tocmai îi deschiseseră sicriul, ca și cum tânărul marinar tocmai s-ar fi trezit dintr-un somn foarte lung și foarte rece. Fotografiile acelui moment, publicate ulterior, aveau să devină una dintre cele mai tulburătoare imagini din toată istoria explorărilor polare. Vara lui 1846, navele înaintează spre sud, prin strâmtoarea Victoria, și acolo gheața le prinde. Complet, nemilos. Erebus și Terror rămân blocate, imobile, la câțiva kilometri de insula King William, timp de peste 1 an și jumătate. Verile arctice, prea scurte și prea reci în acei ani, nu reușesc niciodată să topească suficient gheața ca navele să se elibereze. Oamenii așteaptă, lună după lună, an după an. Vânează foci, uneori urși polari, ca să suplimenteze proviziile. Cărțile din bibliotecile navelor, Erebus avea la bord peste 1700 de volume. Sunt citite și recitite, iar pe la ferestrele înghețate, gheața se întinde nesfârșit, în toate direcțiile, până la orizont. Pe 11 iunie 1847, Sir John Franklin însuși moare la bord. Cauza exactă rămâne necunoscută. Are 61 de ani. Nu apucă să afle niciodată cât de rău aveau să devină lucrurile pentru oamenii pe care îi comanda. 25 aprilie 1848. Locotenentul Francis Crozier, acum comandantul suprem, și capitanul James Fitzjames scriu pe marginea unui formular tipărit al amiralității ultimul mesaj oficial al expediției.
îl vâră într-un cilindru metalic, îl ascund într-un morman de pietre pe insula King William. Nota spune cu o simplitate care îngheață sângele. Navele au fost abandonate pe 22 aprilie, la 8 km nord-vest de acel punct. 105 oameni supraviețuitori, din cei 129 inițiali, pornesc pe jos, spre sud, către gura fluviului Beck, cu speranța disperată de a ajunge la cea mai apropiată așezare a companiei golfului Hudson, la sute de kilometri distanță, prin cel mai ostil teren de pe planetă. Nu merg cu mâna goală. Trag după ei bărci grele de salvare, montate pe săni improvizate din lemn, fiecare cântărind sute de kilograme. Iar în bărcile astea, cercetătorii care aveau să le găsească, ani mai târziu, aveau să descopere ceva aproape incredibil. Tacâmuri de argint gravate cu inițiale, cărți întregi, chiar și o perie de dinți argintată. Obiecte complet inutile pentru supraviețuire, cărate cu prețul unui efort suplimentar uriaș, ca și cum oamenii, în disperarea lor, refuzau să renunțe la ultimele fărâme de civilizație pe care le mai aveau. Niciunul dintre cei 105 oameni n-avea să ajungă vreodată la destinație. De-a lungul următorilor ani, localnicii inuiți din regiune încep să dea peste urme tulburătoare. Grupuri de schelete împrăștiate pe zăpadă, în locuri unde niciun european nu mai călcase vreodată. În 1854, exploratorul scoțian John Ray, călătorind prin regiune, adună mărturii directe de la inuiți care se întâlniseră, cu ani înainte, un grup de aproximativ 40 de bărbați albi, slăbiți, epuizați, trăgând o barcă, mergând spre sud, în ultima lor disperare de a supraviețui. Toți muriseră, spuneau inuiții, la scurt timp după aceea. Dar Ray aduce înapoi în Anglia și un al doilea detaliu, mult mai greu de digerat. Corpurile găsite ulterior de inuiți purtau semne clare de canibalism. Oale de gătit conțineau resturi umane. Multe schelete erau mutilate, oasele lungi sparte, exact felul în care cineva ar sparge un os ca să extragă măduva din interior. Ray scrie cu prudență, dar fără echivoc, că din starea mutilată a multor corpuri reiese limpede că nefericiții lui compatrioți fuseseră împinși la ultima soluție disperată pentru a-și prelungi viața. Anglia victoriană nu a vrut să audă asta. Presa a atacat furibund mărturia lui Ray. Chiar și scriitorul Charles Dickens a scris public, indignat, apărând onoarea gentlemanilor englezi, refuzând să creadă că soldați și ofițeri britanici s-ar fi putut coborî vreodată la un asemenea act. Mărturiile inuiților, considerate necivilizate și nedemne de încredere, au fost respinse și ignorate ani întregi. Peste un secol mai târziu, arheologii moderni aveau să confirme, dincolo de orice îndoială, exact ce spuseseră inuiții încă din 1854. Examinări forensice ale oaselor recuperate de pe insula King William au găsit urme clare de tăieturi, produse de cuțite, în locuri și cu tipare care se potrivesc exact cu practicile de dezosare. Nu accidente, nu urme de animale, ci intervenții deliberate, umane, pentru extragerea cărnii de pe os. Se pare că mărturiile disprețuite ale localnicilor inuiți, timp de peste un secol, fuseseră corecte în tot acest timp. Cercetările forensice conduse de Owen Beatty în anii 80 au mai scos la iveală un detaliu tulburător, complet neașteptat. Oasele recuperate de la mai mulți membri ai expediției conțineau niveluri anormal de ridicate de plumb, mult peste orice ar fi normal, chiar și pentru standardele epocii victoriene. Sursa suspectă: cutiile de conserve care alimentau cea mai mare parte a proviziilor navelor, sigilate cu lipituri de plumb, o tehnologie relativ nouă la vremea aceea, insuficient testată pe termen lung. Practic, în timp ce se luptau cu frigul, foamea și scorbutul, oamenii lui Franklin se putea să fi fost, simultan, otrăviți lent chiar de proviziile menite să-i țină în viață. Plumbul acumulându-se treptat în organismele lor, afectând judecata, coordonarea musculară, capacitatea de a lua decizii clare exact în momentele în care aveau nevoie disperată de luciditate. Timp de peste un secol și jumătate, epavele celor două nave au rămas complet dispărute, deși inuiții povestiseră, cu generații în urmă, aproximativ unde se scufundaseră. În 2014, o echipă canadiană de cercetători, combinând tehnologie sonar modernă cu poveștile orale ale inuiților,
Poveștile aceleași pe care Anglia victoriană le ignorase cu un secol și jumătate în urmă, a localizat în sfârșit epava HMS Erebus în golful Queen Maud. 2 ani mai târziu, în 2016, aceeași combinație de tehnologie și cunoaștere indigenă a dus la descoperirea lui HMS Terror, aproape complet intactă, la doar 24 de metri adâncime, în golful care avea să fie numit potrivit Terror Bay. Scafandrii care au explorat epavele au găsit farfurii încă așezate în dulapuri, sticle de vin nedeschise, cabina capitanului aproape neatinsă de trecerea timpului, o capsulă înghețată a ultimelor zile ale unei expediții care se transformase treptat din triumf în coșmar. 129 de oameni au plecat din Anglia în 1845, aclamați de mulțimi, convinși că vor scrie istorie. Niciunul nu s-a mai întors. Cei care au căutat răspunsuri, ani și decenii la rând, au refuzat inițial să creadă tocmai oamenii care cunoșteau cel mai bine acel ținut înghețat, inuiții, ale căror mărturii aveau să fie confirmate, dureros de exact, mult timp după ce ar fi putut conta. Undeva, sub gheața și apele înghețate din Arctica canadiană, oasele rămase ale acelor 129 de oameni încă mai zac împrăștiate, martori tăcuți ai uneia dintre cele mai tragice expediții din istoria explorărilor umane. Dacă acest episod din Codexul Pierdut te-a mișcat, dă like, abonează-te și spune-mi în comentarii care detaliu te-a marcat cel mai mult. Mumia lui Torrington, canibalismul sau navele găsite exact unde spuseseră inuiții dintotdeauna. Ne vedem în următorul episod.